Stai mă că filmez, bă, ceva. Închide-mă! Foarte acasă. Vezi, poate mă prind și tu ca Sergiu într-o ipostază din aia așa de cu... Dar nu mă mai filma în gură. Trebuia să-l juri, mă. Băi că... N-ai lumină mai tare, mă. Nu? Stai acum, e cu minte, Adi, bă. E băiat cu minte. Știți? E cu minte, știi, până filmă sticla de bere. Până filmăm paharul. Bă, lasă desparte. Șala-ela-ela. Și că de ziua lui. Pice. Bea, Adi, de ziua ta, bea. Ce să mai bea? Tașcă era să zic o perlă. Și mâneci că cursul festiv, absolvirea facultății, de ăsta mare domn o să fie după aia. Și acum mai da. Și acum mai de atunci o să fie mare domn inginer. Acum e numai mare domn. Corect. Mare noi când o să fim domni ingineri? Peste 2 ani. După ce termină de jucat cărțile. Nu merge, mă. Oprește, bă, că ți-a prea mult de memorie.